Bună seara, dragii mei, iubiții mei, prieteni! Bună seara! Și bine ați revenit la podcastul La Țoci. Împreună cu Cătălin vă spunem bună seara și ne aflăm aici într-o locație minunată, de fapt în aceeași locație în care filmăm de fiecare dată. La prietenii noștri care ne găzduiesc în fiecare joi. Ce băieți drăguți! Băieții de la George and Dragon, care chiar sunt alături de noi în acest minunat proiect. Am făcut niște calcule și mai avem exact 3 zile până la Crăciun. Așa că am făcut bradul Cătăline și aștept cadouri, ca de obicei. Bine, de obicei le dau, de luat mai puțin. Adică tot timpul ați fost voi la primire, Cătăline. Hai, lasă că uite. Nu, dar ar fi momentul să faceți și voi cadouri la părinți, da? Lasă că-ți fac nepoții. Că așa se face. Dacă aștept pe după nepoți, mi aduc la... Hai mă, mai ai puțin. Hai, cât mai e? 20 de ani. Dragii mei prieteni, pentru că vorbeam de cadou, astă seară am primit noi un cadou extraordinar, pentru că până la urmă a fost mai mult cadou decât handicap. Handicap sună și urât așa. Nu poți să toți numești. scriau acolo, păi handicap, ăla e handicap, e bombă, nu e handicap. Astă seară, aici la noi, la podcastul La Țoci, Ana Maria Prodan este! Vă vreau aplauze! Exact ca la Champions League. Da. Te rog frumos, Alexandra, vreau trenetul. Și confeti, și așa frumos. Iubita mea, bine ai venit. Bine v-am găsit. Băi. Mamă, ce-mi place la voi. Bună seara, Ana, și mă bucur că suntem din nou în aceeași formulă. În aceeași formulă. Câștigătoare este! De s-au ofticat toți, au plâns toți. Mamă, ce a fost acolo. Băiatule, ce plânsete, ce înjurături. Să spun ceva, era cel mai important, am dreptate? Era cea mai importantă imunitate a emisiunii. Pentru că aveai biletele asigurate pentru ultima etapă din Argentina. Argentina! Și plus de asta, aveai și ocazia să te odihnești 4 zile. Adică 4 zile v-ați odihnit? 4 zile am stat, sora mea. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Păi pentru asta pe viață. Pe viață? Pe viață. Păi tocmai de asta te-am invitat la podcastul nostru, pentru că o să venim și noi la podcastul tău. Înțelegi? Normal. Uite cum ne susținem noi, ca o echipă adevărată. Să spun ceva, meriți lucrul ăsta, pentru că momentele astea pe care le-am petrecut amândoi, toți trei, în Ecuador, au fost sublime, cel puțin pentru mine și pentru mine la fel. Pentru Cătălin. Știi că toată lumea m-a întrebat, bă, dar chiar așa, adică era nasol, se muncea, Bă, m-am uitat așa, zic, băi, sunteți nebuni, băi, erau mică, am tinerit 20 de ani, cât de mult am muncit. Să știi că asta te ține așa pe tine. S-ar putea ca lucrul ăsta, e adevărat, și pentru că niciodată nu las garda jos. Nu știu, semănăm într-o oarecare măsură. Pentru că noi suntem... Să știi că eu întotdeauna am zis că sunt oameni care se nasc cu stea în frunte. Exact ca în cântec. Cred că sunt niște oameni aleși așa de Dumnezeu, care cumva trebuie să dea exemplu și să tragă după ei, nu? Omenirea. Da, exact. Așa. Nu știu, asta este părerea mea. Iar eu cred că tu ești unul dintre acești oameni, noi suntem niște oameni însemnați, așa, niște oameni care avem obligații de miliarde de ori mai mari decât restul. Ai dreptate. De asta spun că alergătura asta din America Express, bine, și alergătura după tine, pentru că e greu să te prindă omul, adică a fost greu să te prindă omul și în Ecuador și să vii la podcast și îți mulțumesc încă o dată că ai venit. Nu știu cum Dumnezeu s-a întâmplat, eu cred că s-ar bate multe televiziuni să aibă pe Ana Prodan. Bă, nu, plus de asta e prietena mea. Și așa o consider eu și e și prietena lui Cătălin, mătușa Ana Maria, da? Așa, care, băi, a pus umărul fenomenal, extraordinar. Crede-mă că în momentul când te-am văzut că te-ai dat jos din limuzină, ai de-asta, cum se spune, îți faci niște intrări pe niște limuzine de-astea de te amețeala. Mereu la înălțime. Mereu la înălțime. Da. Extraordinar. Am văzut și fețele celorlalți concurenți.
Am văzut fața lui Iulie Albu. Am văzut-o și eu. Eu n-am văzut Acolo atunci, a că n-am fost, dat atunci importanță, dar am văzut când m-am uitat la televizor, așa am văzut, i-a căzut mufa. Sub mufa. Da. Și toată lumea a rămas blanc. Ana Maria Prodan, handicapul Sociilor. Băi, eu sincer să fiu, în momentul când te-am văzut, am simțit că iau aer, pe cuvântul meu de onoare. Am avut așa, eu știindu-te de o grămadă de ani și știindu-te cât de luptătoare ești și cât îți dorești să fii tot timpul pe primul loc, am zis, frate, mai mult ca sigur, ne va insufla și nouă. Eu în momentul ăla când te-am văzut și am zis, băi, vine în echipa noastră, zic, mamă, ăsta era motorul de care aveam nevoie. Motorul 3. Dar eu am știut că noi câștigăm, adică nu cred, nu că a fost de la un moment dat. Cum. Deci pentru mine n-a existat, băi, eu vin în echipa asta și o pierd. Că nu... Deci chestia asta vreau să o spun și să punctez pe chestia asta. Niciodată, și asta mai mult ca sigur, Ana Maria nu putea să vină să încurce pe cineva că vine ca și handicap. Tu ai boala aia cu haterii. Dar nu-i vorba de hateri. E vorba că cu oricare echipă ar fi picat. Mă gândesc eram câștigătoare, numai că faptul că eu am venit la voi și eu cu Romica avem legătura asta. Avem o chimie specială. Clar, da. Am să spun ceva. Am avut multe întâlniri, mai ales când erai tu mai puștoaică, ieșeam cu tare. Bineînțeles, dar în ultima perioadă eu te-am iubit de la distanță. M-am bucurat de lucrurile pe care le-ai făcut în viață din tot sufletul. Căci prieteniile adevărate nu sunt genul ăla fund în fund, așa stăm și nu ne mișcăm. Nu. Sunt alea care, după un an, dacă te văd, te iau în brațe ca și cum te-aș fi luat și ieri. Te iubesc pentru lucrul ăsta, asta este extraordinar. Da, adică așa gândesc. Să nu credeți că am chemat-o pe Ana ca să-i aduc elogii sau că, vezi, Doamne, am câștigat în Ecuador imunitatea aceasta. Nu, dar așa este ea. Așa sunt făcut și eu și cred că așa am să mor. Da. Nu mă poate schimba nimeni. Old fashion cumva, știi? Adică trup și suflet pentru al tău. Pentru al tău. Adică eu așa te-am considerat, a mea. A venit a mea, sora mea, așa ți-am spus, sora mea, bine venit. Da. Am văzut, Alexia se bucura, ea s-a bucurat. Ea s-a bucurat, mai mult ca toți. Atenție, dacă stăm să luăm cronologic lucrul ăsta, venirea ta împreună cu noi doi nu era happy, era happy pentru ei, pentru că exista o persoană în plus în mașină. Adică patru persoane. 4 și cooperatorul. Bagaj în plus. Și bagajul. Nu era la îndemână mai nimic, luând-o la prima strigare lucrul ăsta. Auzi, ce ați înjurat bagajul? Băi, bagajul mi-am dat seama uitându-mă în emisiune că ne-a salvat când am văzut cum se chinuiau fetele, una cu canistră, alta cu gheața. Păi noi le-am pus frumos, pe geamantan. Da, mă, că s-aș gura, Ai văzut, am beștelit geamantan. La cacao acolo. Ne-am făcut de cacao acolo. Și-a scos treaba, și-a scos treaba după aia. Geamantanul. Bă, că s-aș gura. Ăla era ultimul pe care îl găsisem noi, judecătorul lui salată verde ăla. Ăla era mai ușor ca geamantanul. Te-ai uitat la ăla mic? Ăla mic și în vârstă ăla de-a cărat și el până la urmă. Eu rușinat, eu nu te-am văzut atunci în nervii ăia și în căldură eu nu am auzit că tu ai zis să lui ia de geamantan. Păi am zis, nu mai puteam. Dar nu doar că nu mai puteam, mi-era frică, mi-era frică efectiv că se rup roțile și dacă s-au rupt roții, asta înseamnă că trebuie să-l cărăm. Auzi? Ai rupt o roată. Ca să spun, am ajuns cu el fără nicio roată acasă și spart peste tot. Sora mea, vrei să spun ceva? Dacă n-ai pierdut nimic din el, aia era important. Dacă treci printr-o perioadă grea, cumpăr eu unul. Dacă chiar ești la nevoie... Știi câte am? 123 de geamantane numărate în reality show. Să ne dai și nouă două, că mai plecăm acum. Bă, jur, 123. Deci e ceva incredibil. Unde? Ce? Mai e un hangar pentru asta? În pod. Toate aruncate în pod și de fiecare dată cumperi. Știi cum e? Te duci în America cu 1, vii cu 4, mai cumperi de acolo 3. Adică la mine... Bravo, sora mea. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Da-ți dau 2. Dacă mai ai de ăsta... Și cu numele tău. Îți fac și plăcuță cu numele tău. Fă și cu plăcuță, da. Normal. Bravo. Uite, că dacă mă pierd pe aeroport, să știe unde să mă duc. Bravo.
După ce a venit și a fost difuzată emisiunea, ne-a luat lumea la ochi. Cred că ei n-au înțeles și hai să explicăm ce s-a întâmplat cu handicapul. Handicapul, l-am explicat mai devreme că poate să fie, pentru că au mai fost în emisiune persoane care au venit. Iulia Albu a fost handicapul natanticilor. Lui Mike, sau ce? Da. Și? Așa, da. Handicapul lui Mike? Da. Nu, a mai s-a dus într-o emisiune. Doamne, Nathan S-a Ticu. dus într-o A fost emisiune. în emisiune, da. Da. Și ce a făcut? Și cei doi natantici nu au putut să bea și a băut Iulia și așa au trecut peste emisiune. Adică a fost cât de ajutor, mă gândesc. Da. Deci, asta a fost. În momentul când te-au anunțat, vei fi handicapul, știai la cine vii ca handicap? Nu, Nu. nu, eu am aflat în momentul, știi când ai zis tu, bine ai venit sora mea? Ai venit blanc, nu știai Păi unde. nu mi s-a spus nimic, nu mi s-a spus nimic și am venit și ai zis, bine ai venit sora mea? M-am uitat așa, am văzut că ăștia stăteau lipiți unul de altul, zic, băi, ei or fi sunt așa guralivi. Nu știam nimic, știi? Dar voi știați că mă așteptați pe mine? Nu! Nici voi? Nici noi, păi dar Nu, voi știați Știam că primim ceva. Că primiți nenorocirea, știi? Da. Și chestia tare e că râdeam cu Alexia, că îi spuneam, nu cum ar fi acum să vină handicapul nostru Mario Fresh. Și ea când a văzut mașina a zis, i-a fluturat puțin aorta. A zis, a venit. E adevărat, da. Și ai apărut tu. Foarte mișto. Bine, tu ar fi trebuit să fii handicap. Toată lumea întreabă de ce ți-ai făcut datoria. Hai, explică-ne asta. Bă, fii atent, asta e de la maică mea. Niciodată, mama mea mi-a zis așa, te rog să nu te uiți în stânga-dreapta niciodată, să nu asculți comentarii, să nu citești comentarii, nicăieri, niciunde. Și n-am citit în viața mea comentariile. De la niciun articol, nu m-a interesat ce a vorbit lumea, nu mă interesează nici azi. Ce să vezi. Dar, asta mica mea Nuții zice, mamă, Ana, în prima seară, mamă, ce te înjură lumea, că îi încurci pe oameni, că ești nenorocită, că nu faci aia, că nu faci aia. Ba nu. Stai, ba, da, prima seară. Prima seară, da. Când am avut cocoșate. Da. A doua seară, eu zic, bine, mă, asta e ce să-i facem, nu vreau sănătate. A doua seară, vine asta mic. Păi, ce nu mai știu ce să cred. Păi, ce s-a întâmplat, mă? Băi, ce te înjură lumea că i-ai ajutat pe ăștia, că nu e normal așa ceva, că de-au trecut mai departe, că au luat banii. Și am zis, băi, tot le dau sănătate. Sănătate la toată lumea, mai ales că suntem de sărbători normal acum, de sărbători, pentru că în gura lumii nici pământul nu astupă, adică n-ai cum să-i mulțumești niciodată, știi? Și mai bine, nu e așa, treci, câinii latră, ursul trece. De ce? Cum să nu fac datoria? Păi cum era să pierd? Păi, asta e, da. Mă spânzuram în livada de cacao. De cacao? Da. Băi, mă făceam de cacao. Ne făceam de cacao. Băi, și acolo, nici acolo, după toată oboseala aia, cât am cărat, băi, tu ai văzut cât am mers acolo, trăiască familia. Mie mi-ar fi fost frică să-i spun lui Ana, stai, nu te băga. Sincer. Auzi? Dar nu, dar ea poate să participe și să te și încurce. Băi, Ana, vezi că nu faci bine. Sau a avut momente în care a zis, băi, eu nu mă bag. Nu beau că erai la dietă. Da, și are zbumbă, ce faci? Mai slăbit? Da, încă 5. Dieta. Încă 5 kg. Da. Ce vrei să te dai la balet? Ce faci? Nu mai vreau să îmi cumpăr haine. Sunt vrei să rămâi în astea? În astea pe care le-am. Dacă ești cu probleme sau aia, îți cumpăr eu. Dacă îmi spui magazinul, că a deschis la Obor acum un magazin fashion, de ăsta bombă, ultima strigare. Nu zice de 2 ori. Da? Și bun ce-o fi. Bun ce-o fi? Bun ce-o fi la mine. Iubesc. Da. Că vorbeai de maică ta. Și vreau să deschid subiectul ăsta, pentru că am iubit-o foarte mult pe Ionela Prodan. Și chiar am avut spectacole cu dumneai. Dumnezeu să o odihnească, Ionela, suntem aceia toți. Da. Sunt cu fieta. Mergeam, că n-aveam multe persoane unde să mergem cu colindu. Și mergeam și noi la maică sa. Și mergeam, ne băgam în bucătărie, mâncam, ne puneam de aia. Și zicea, fii al dracu să fii. Stai grijă de fiul meu, că dacă nu te ia mama dracu. Ionela, dacă spun că cu tare, fumează? Nu fumează. Bea ceva? Nu. Fii al dracu, tu să-mi spui. Băi, maică ta
a fost un personaj. Da, da. Și a fost o figură marcantă din folclorul românesc. Așa Și e. să spun ceva, legătura asta minunată pe care ai avut-o tu cu maică ta, vreau să o comentăm un pic. Vreau să-mi spui așa bucuriile pe care le-ai împărtășit cu ea în ultima perioadă și nu numai în ultima perioadă. Ce a însemnat pentru tine Ionela Prodan ca mamă? Eu îți dai seama că nu vedeam niciodată Ionela Prodan. Mi E se adevărat, părea nu normal, cum este și pentru tine, Cătălin. Tata e tata, da. tata. Dar uitându-mă așa și uite acum că mă întreb dacă îmi dau ani înapoi și mergeam la Dăbuleni, de unde era ea, aveam mașină decapotabilă. Eu atunci îmi luase mama cadou, mașină decapotabilă, un Golf, mașina ca lui Miss Ellie, din Dallas. Da. Știi? Golful ăla alb decapotabil. Mhm. Bă, mergea șoferul așa încet, încet, mama în spate și eu în față și lumea fugea după mașină ca să o atingă și o pupau pe haine, pe unde, când a coborât din mașină, Romică, îi pupau poalele la costumul popular. Așa Eu e. n-am văzut așa ceva niciodată. Și am stat așa și mă gândeam, zic, Doamne ferește, nici nu mai pot să-i zic, taci, bă, cum îi ziceam, mai lasă-mă, băi, că mai nebunii, mai zăpăci. Bă, mi-era rușine să-i mai zic. Că atunci am realizat, mare fiind, cât de iubită și de mare a fost ea. Și mă gândeam așa în fiecare noapte, zic, Doamne, ajută-mă, măcar să ajung cât ea dacă nu s-o depășesc. Că am vrut să o depășesc ca să îi zic, alo, vezi că ești mama, stai acolo, că eu sunt Ana Maria Prodan, tu ești mama mea. Și s-a întâmplat odată și a plâns de fericire. Și atunci, uitându-mă iară la ea, așa cum plângea de fericire, că zicea lumea, uite, ea e mama Ana Mariei Prodan. Și ea zicea, da, eu sunt Ionela, mama Ana Mariei, nu mai zicea Ionela Prodan, știi? Atunci mi-am dat seama că, de fapt, asta este și scopul meu în viață, să plâng când o să vină lumea să zică e mama Sarei, sau e mama Rebecăi, sau mama lui Bebeto. Și mi s-a întâmplat cu Sara. Și am plâns de-am leșinat. Deci legătura asta între mamă-fică, a mea cel puțin cu mama, a fost o chestie pe care am descoperit-o în ani, căci noi copiii cumva suntem obișnuiți, știi, așa cu... Bă, nu, oamenii în general nu-și iubesc părinții și nu-i prețuiesc așa de mult pe cât ar trebui, decât după ce nu-i mai au. Este foarte bine, asta este și o boală națională. Da, că îi medaliem, le dăm medalii când le au dăm murit. medalii post-mortem. Post-mortem, Da, e adevărat. Lucrul ăsta se întâmplă și la Cătălin. Cred că, ca și la Daria, o perioadă lungă din viața lor n-au realizat o clipă ce însemn eu pentru țara asta și pentru oamenii ăia pe care i-am făcut fericiți. Știi de ce? Care au râs. Stăteau în casă cu mine, nu e Dar uite interesant. acum, când crești, când ai deja familia ta, opa, îți dai seama, băi, Exact. stai, stop frână, Da. stai că Ai mama e văzut? Dumnezeu. Ai văzut? Știi? Asta înseamnă să te cheme țociu. Vezi? Da. Deci cu asta... E că e un Să tribut, gătești mai știi bine. ce trebuie? Nu. În fiecare zi 400 de telefoane până le exasperezi, cât îl ai. Că eu acum, dacă aș mai avea-o, aș tăbărâ pe ea și aș lua-o, uite așa. Da, așa Ruxa. fac și eu. Câteodată îmi pare rău că nu sun pe mama la Craiova. Să știi. De câte ori ar trebui să o sun. Și să o vezi și să o iei la tine. Știu că nu, acum în viață nu ne dăm seama. Da, e adevărat. Bun. Experiența asta ta din Ecuador, ai repeta-o? Ai face-o vreodată? Și cu cine din familie? Băi, da. Cu Sara? Da, cu Sara, că ea e strong, așa. Rebecca o dărâmă și aerul. Așa de firavă e și oricum ea nu suportă să o atingă nici aerul, știi? Da. Foarte E prețioasă. Zenos, da? E lumea ei, o să trăiască 4.000 de ani. Doamne ajută. Da. Deci, cu ea? Cu Sara, da. Nu știu cum e, că vezi că Sara a semnat acum și a revenit cu genunchii, cu accidentările, a semnat la Sepsi, joacă Euroligă. Foarte tare. Da, a revenit în echipa națională de basket, sunt foarte fericită. Extraordinar. Da. Bravo. De unde a început dragostea asta ei pentru basket? Cum? De unde? Bă, să zic istoria. Deci primul meu bărbat, Îl știu. Tibi. Fii atent, Tibi, fii atent. Îți fac un bref aici. Acum
Când am avut noi la mare jos la Olimp? 2003. Câți ani aveai? 2003-2004? Când te-ai întors în țară tu? În 2006. 2004-2005. Cam pe acolo, Nu! da. Nu, stai. Ați M-am venit- întors. Atunci am venit în țară. În 2003. Da, Do- veneam, plecam. Veneai, plecai. Da, Bun, da. atunci. Bun, Da. atenție. Nu mai văzusem de când era puștoaică. Vorbi. Și la un moment dat, la noi la terasă, La terasă, la tine, pe malul mării. Acolo. băi, ești nebună. Da, acolo ne-am văzut. Băi, Da, ea cu bărbasul, da. cu 2 primul, metri. 2 metri 90, Da, și alea mici, da. Ana Maria, ce faci, mă? Da, Bine. da. Îți Ne-am deschisei tu acolo frumos. Unde Era găsise? full. Da, era Da, full. frumos. Era mișto, la Bazuca. Da. Da. La mare, acolo. Da, Și da. atunci ne-am văzut prima oară. M-ai făcut cunoștință cu Cu Tibi. bărbatul tău. Da. Am vorbit cu el, m-a durut gâtul o jumătate de zi. Așa și pe mine, că așa stăteam mereu. Așa? Toți. Bun, așa, bref. Bărbatul a fost basketbalist. Că doar nu juca Da, la altceva, la 2 metri și ceva. da. Și fetele înalte, Rebecca, cel mai înalt copil care s-a născut în spital, cel mai lung, Mhm. da? Sara, I-ați la luat fel. pat de acasă, că nu aveau ea paturi. Păi îți dai seama, am luat Așa, paturi tot. speciale, bravo. L-am două de la special. L-am tăiat la un L-ai capăt. tăiat la un capăt să Ca bage încapă picioarele. Te Așa. iubesc, că e mișto. Da. Și stând așa am zis, băi, dacă mie îmi place fotbalul, tu ești basketbalist, ce să facă? Ce să facă? Hai să facă ce știi tu, că eu n-am răbdare. Dar tu ai răbdare, bărbatul meu e un om minunat, deci Tibi ceva fabulos. Foarte mișto. Da, deci bărbat. Bă, ăla a fost bărbat. Alții nu au mai fost, dar ăsta a fost. Așa. Așa. Și a zis, gata, basket. Face copilul basket. Ea mai mică, mai așa, umflățică. I-a zis, bă, da, cred că asta e altă mare, trebuie să facă basket, că asta e mai înălțuț, așa. Mhm. Hai că stăm pe gol. Așa, păi de-aia, că de-aia nu aveam spor. Da, da. De asta nu aveam. Hai să dăm noroc. Ca Hai să dăm și povestesc. noroc, ori ne pune acolo. Și am văzut că te uiți lung la Păi nu mă platoul gândeam, ăsta. să știi că Pauză ăștia-i mănânci puțin. și nefăcuți. Că sunt foarte buni Ce? și cum arată. Cum ai zis? Cornel? Cornel? Da. Păi normal, mă, de o viață să stai lângă Cornel. Așa m-a strigat în America Express în continuu. Cornele! Cornele! Zic, care? Da, mă, sunt cu gândul la el. Îți povestesc eu de ce. Te pup Băi. să rămână binevenit, să ții, Noroc, să să nu ții fii mai vorba. rău, să ne Bine fie te-am ca găsit. Ca acum. și Noroc. să-ți dea Dumnezeu la 1 miliard de podcasturi vin iară invitat. Da, bun, bravo. Vinul ăsta este un vin Bun, rău. foarte bun. Uite la prietenii noștri macedonii de la Morfatlar, de la domeniile Caraman, care acum s-au inventat, arată-mă o sticlă, vino să vezi. Foarte mișto. S-au inventat acum, este colecția Cuvee Caterina, Mhm. un vin foarte bun, foarte bun. Chiar bun. Și îi felicit pentru asta și majoritatea invitațiilor pe care le-am avut, în momentul când au băut și le-am dat și acasă să deguste, mi-au spus, bă, un vin extraordinar. Să-mi dai și mie vreo 20 de sticle. Îți dau 20 de sticle de câte ori vrei tu. Ăsta merge asezonat, pentru că am văzut că ai mirosit și aia. Asta am văzut, mă, Asta că ai văzut. am văzut aici Da. de la ăștia noștri, de la Sergiana. Bravo, chiar tu mi-ai spus că de câte ori te duci la munte. Eu mă duc la ei, Da? da, da, mie... Nu puteam să te primim altfel, pentru că știm că am îndurat cu toții în Ecuador. Și tu știi că mâncarea românească la mine mănânc până ca țuasă. Băi, cum mergea dacă aveam noi în Ecuador un platou de genul Ma. ăsta? Mai ții de ce foame am făcut? Wow. Ce mâncare ne-a dat la seara? Băi, ce m-am enervat! Băi, deci m-am uitat acum. Toți concurenții din Ecuador au fost cazați de miliarde de ori mai bine decât noi, au mâncat, de-au rupt. Băi, Acolo ai fost tu handicapul nostru. băi, nu știu Abia cum. acolo am simțit handicapul în coaste. Dar Ne-am eu- mușcat toți țarii. Vorbim și de asta. Stai să Băi, o luăm pe Romica, rând. dar eu stai să termin cu asta. Bă, ne-am mâncat numai banane prăjite. Eu Da. de când am Platanos. venit, numai platanos. Da, Bine, bă, deci mie nu mai nu- vreau în viața asta să mă văd. Alea toate ziceau platanos și bun. Mamă, ce- Ce nenorocire, ceva pline de ulei, ceva. Da. Nu, bomba serii este Ah, aici. Bun. Cei de la Sergiana, cărora le mulțumim frumos pentru platoul ăsta. Da, Îi mulțumim. găsiți, doamnelor și domnilor, în magazinele proprii pe care le au, în număr de 30 și aproape Mamă. în 20 de județe din țară le găsești produsele. Plus Foarte de asta bun. le găsești la munte, la Brașov, În Poiană. în Poiană, Restaurantele băi. top.
iar jumările sunt cele Am mai mâncat? tare. Să știi că Tu ai mâncat înainte de aia? Ai mâncat... am luat 4 ca să nu se vadă. Să nu se vadă că strigă tot. Așa că m-am plouă în gură. Mm. Că nații ăștia prăjiți și cu toba aia și Ha. cu... cum se Leber. spune? Și cu leberul, bombă. Avem și muștar aici. Bine, aranjamentul este făcut de cei de la tine? George and Dragon. Ăsta. Auzi, când am auzit că mă cheme aici, tu știi că patronii de la George and Dragon sunt cei mai buni prieteni mei? Băi, am rămas trăznit când mi-ai spus. Și tu știi că eu aici vreau să iau 50% din acțiuni? Ca să vezi că nimic nu este întâmplător. Exact. Băi, mamă, Da. ce tare. Înseamnă că o să mai continuăm dacă devii patron aici. Da. Ești gratis acum? Acum sunt gratis. Stai sigură, nu știu ce ai în cap. Nu zice. Nu. Mănâncă. Nu e frumos să vorbești cu gura plină, Ana Maria. Da, nu zic. Hai să nu vorbim prostii Nu. de sărbători. Da, stai sigură. Așa. Bun, le mulțumim frumos celor de la Sergiana încă o dată și mergem mai departe unde rămăsesem despre Sara. Da, Și așa. am zis, când am văzut-o așa mai micuță și mai soliduță, am zis, băi, cred că Rebecca ar trebui să facă basket, că e înaltă, așa, suplă. Băi, când a auzit Sara, ne-a dat un vânt Rebecca-i și a zis, eu fac basket, că de mine nu trece nimeni. Atunci Da. am știut că asta va ajunge basketbalistă și nimeni nu o să treacă de așa. Așa a fost. Mâncai gura, În bravo. ani a făcut cu taică-su, da? Individualizare cu băieții. Mă, când a ajuns în America la MG Academy, Asta vreau să zic. se lovea Cât de mult a putut să conteze. și vezi, numai atleți de culoare. În general, în America, Da. basketbaliștii sunt de culoare, și fete și Da. băieți. Da. Greu de tot, greu, se loveau de ea ca de stâncă. Și astăzi la fel. Și asta grație fostului meu soț, lui Tibi, care a stat secundă de secundă lângă ea și a obligat-o de plângea că ea nu vrea să facă antrenament cu băieții. Deci fostul tău soț nu l-a durut în freză, să zic că... Nu. Nu. Și-a dedicat viața, da, în exclusivitate pentru fetele noastre. Bă, mi se pare un lucru extraordinar. Nu cred că meseria de tată este una dintre cele mai frumoase de pe pământ Și grele. și grele și demne. Ca să poți să-ți crești copiii și să lași ceva în viața lor, o urmă adâncă și să-ți urmeze exemplu, uite-te. Și să ai Uite-te la ei. recunoștință Da. că dacă nu faci lucrul ăsta, nu mai trebuie să ai pretenție de recunoștință. Mă rog, mică, copii fac și câinii aia pe stradă, Da, pui. da. Pui, da. Copii fac toți și proști și deștepți, că durează 30 de secunde, mai puțin. Nu? Fiecare poate să... Eu am avut și un minut. Da. Da. Bun, Minutul vezi, de uite, aur, tu am ești- avut minutul de aur. Minutul Da. de aur, vezi Așa, că tu da. ești Da, da, iubit eu- de Dumnezeu. Ai, da. Alții au sub. Știi? Așa. Așa. Dar au povești de astea în ziare. Au povești, da. Păi știu, de povesti povestesc de a toți. dormi Da, mițura. da. Da. Așa. Bun, deci și-a dedicat. Și-a dedicat Timp. viața, jur, pentru el în momentul ăla. Când noi ne-am separat și noi ne-am separat foarte frumos, uite așa, la o masă, cum stăm acum noi, când eu am realizat că viața mea este televiziunea, eu am expunere foarte mare, el nu-și dorea niciodată. Nu, foarte, tu l-ai văzut. L-am văzut, îl La știu, locul da. lui nu voia să fie cunoscut. Și atunci am zis, bă, eu cred că fiecare pe pământul ăsta are jumătatea. Am avut știi cum e, un drum superb, Da. rămânem Și cei mai buni prieteni. ba? Mă, asta a fost. Am rămas în continuare în aceeași casă 3 ani. 3 ani. N-a știut Foarte. nimeni că am divorțat. Nici vântul, nici pământul. Asta Foarte apropo tare. de cei care zic, dom'le, Ana Maria, cum face ea scandal. Nu. Băi, când lucrurile sunt corecte și bune, pentru mine sunt așa. Când ceva nu e corect, la mine e nenorocire. Că eu mor cu dreptatea în mână, așa prefer. Oamenii trebuie lăsați să aibă păreri. Da. Pentru că până la urmă, Exact. părerile lor Da. contează. De acolo poți să-ți înveți niște lucruri, poți să tragi niște concluzii. Poate chiar ai greșit. Da, se mai întâmplă în viață. Au greșit șef de state. Dar poate S-au cineva să întâmplat- ridice piatra, întreb eu. Să- Există omul ăla să ridice piatra, să zică eu sunt Da. acest curat, acest Da. deștept, bun, Da. care n-a greșit, nu există. mă. Nu există. Nu, în afară de Dumnezeu nu are voie nimeni să te judece. Nimeni. Ai dreptate. Fiind așa, în perioada asta frumoasă de Crăciun și discutăm lucrurile astea pentru că ce vorbim aici sunt lucruri ulmești
care chiar se întâmplă și le-am discutat ca să vadă că nu ne ferim de a discuta despre lucruri de genul ăsta, care sunt reale și, cum să spun, până la urmă răspundem celor care, vorba ta, aruncă cu pietre sau nu sunt lămuriți încă să știi că de ce se întâmplă acolo. Auzi, să știi că eu sunt fericită că am atât de mulți hateri. Bun, și de bun. ce? Păi Că uite, de exemplu, în fotbal, în timp ce ei mă înjură și fac discuții, eu fac transferul, câștig bani. Da, eu câștig bani și ei fac interviuri. Fac discuții. Interviuri. Discuții. Păi și care m-a câștigat? Tu. Eu fac bani, ei fac interviuri. Uite, cam așa e la mine. Acum că ai adus în discuție fotbalul, mie mi se pare că tu trăiești mai mult între bărbați decât între femei. Da, așa am trăit toată viața. Tu ai fost... Băi, nu, tu ai fost băiețoasă toată viața. Da. Deci ai mai mulți prieteni bărbați decât femei. Deci ai mai mulți prieteni? Da, femei am... 3. 3, 5, așa. Nu, nici n-am avut niciodată subiecte. Știi, femeile când se întâlnesc vorbesc de ce ai mai gătit, unde ai mai fost cu copii, în ce vacanțe ai mai dus copilul, ce au mai făcut copiii pe la școală. Eu dacă am jucat fotbal, am fost plecată în cantonamente, am avut primul sos tot sportiv, al doilea tot copii, tot cu sportul. N-am avut subiecte din astea. Nu mă uit la telenovele, n-am ce să vorbesc, știi, cumva. Acum, în ultima perioadă, da... Ai fost în Dubai, nu? Da, acolo stau cumva, nu știu, uite, 30% Dubai, 30% America, 30% Italia, stăteam că era Rebecca la Marangoni, studentă, 30% România și restul ce a mai rămas prin lume. Așa, și acum de Crăciun te liniștești? Ești bine? Acum de Crăciun ce faci? Îmi iau copiii toți așa. Și plecăm în America, acasă, în Las Vegas. Acolo, păi da, cu sora mea. Stai așa puțin, că am înțeles că ninge. Da. În Vegas? În Vegas da, ninge. Da. Cu cârnați. Ninge Sergiana. Da. Mamă, Las Vegas, mișto. Dar voi vii la mine acasă, mă, da. gratis. Mă, eu sunt gratis. Gratis. Unde dormim în 2 camere toți? Avem 8 dormitoare, deci 8 familii. Mama. Da, bravo. Suntem o iau ok. și pe soacră mea. Da, normal. Iau și pe soacră, ia pe toată lumea. Deci de Crăciun bai America, da? Da. Cu toți copiii? Toți copiii, sora mea, câțiva prieteni foarte dragi ai mei. Mă zi-mi de Bebe. Eu nu l-am cunoscut. Zi-mă sufletul ăsta de băiat. Ia zi. Bebe este unic. Bă, deci jur, zi-mă. este cel mai drăguț, docil, iubitor, silitor băiețel de pe Mapamond. Dacă mă aude că îi zic băiețele jale. Da? Acum de când poartă boxer este bărbat. Păi ce mai ai? 15 ani? Ce mai? Da. Știi cum e Bebe, nu? O minune. E o minune de la Dumnezeu și cred că am trecut peste toate încercările vieții, uite așa, zâmbind, că îl vedeam pe el. Care venea la mine și îmi spunea: păi mami, tu ești numărul 1. Păi tu de ce ești supărată? Păi tu cum l-ai făcut și pe tata l-ai inventat și pe ăla și îmi dă el exemple, știi? Păi ce tu poți oricând, mami, să o iei de la cap? Păi ce, uite, noi stăm lângă tine, tu de ce ești supărată? Ce ai pierdut tu? Bă, tu înțelegi? Adică un copil. Păi și mă uitam, zic, bă, eu sunt o nebună, nu că ești gura lui. Ce am eu acasă, florile astea, minunile astea, m-a ajutat enorm. Ai trecut greu? Da. Nu vreau să dezvolt. Știi de ce? Că am dezvoltat cumva o frustrare, că am zis, bă, unde dracu am fost? Adică am construit. Sau unde am greșit? Te-ai întrebat și asta? Și asta, și tu, dar ne întrebam toți acasă. Eu pot să discut discuția asta pentru că îl cunosc și pereche și îl iubesc și chiar ne-am întâlnit și am vorbit. Nu mă bag, fiecare familie... Dar și iubita o cunoști. O cunoaște toată lumea. Eu nu o cunosc, îmi pare rău. L-ai văzut niciodată? Nu. Nu. N-ai văzut? A fost la televizor? La televizor am văzut-o. Ai văzut? Nu m-a interesat. Eu am... Bine, pe tine te iubesc mai mult pentru că ești mai aproape de sufletul meu. Pe el îl respect pentru că așa sunt și... Că ești omul cu sufletul mare. Că chiar a făcut și niște lucruri extraordinare. Nu mă bag în familie ea.
Le faci A și fost greu? Te-ai gândit că poate ai greșit și tu? Da. Da? Păi ne-am gândit toți, eu, copiii, unde am greșit. Bă, am greșit, știi unde? Că n-am mai putut. Că n-am mai rezistat psihic umilinței, știi? Atât. N-am mai putut. Am putut 16 ani și cred că am putut enorm de mult. Nici eu, nici copii. Nici copiii n-au mai putut, nici eu și cumva așteptam un moment. Dar nu ne-am gândit niciodată că un imperiu pe care deci eu, Romică, și voi știți, l-am construit cu greu. Cu greu. Un imperiu, ai dreptate. Fără niciun ajutor. Ai dreptate. Eu n-am cum să-i mulțumesc nimănui pentru că nimeni nu m-a ajutat cu nimic în viața asta, în afară de părinții mei. Nimeni. Eu o pereche când l-am cunoscut era tovarășul Caisă din Liga a doua Germania, fără nimic, fără școală terminată, fără nimic. Și a fost proiectul vieții mele, cumva. Unul din proiectele mari ale vieții mele. Și sunt mândră că am făcut ceva unic. Alo, care ți-a reușit. Da, bine. 90%. Nu zic că el n-a participat la asta, pentru că și el. Și dacă dacă n-ai stofă, nu poți să croiești. Romică, trup și suflet. Deci era, mami, ce zic acum? Mami, ce fac acum? Mami, cum mă îmbrac acum? Mamă, deci nu exista el vreodată să ia vreo decizie singur de nebun. Bine, nu putea, că trebuie să ai de acasă, trebuie să ai 7 ani de acasă, trebuie să ai nu poți să construiești niciodată nimic pe lumea asta, nici măcar o casă, nici măcar o prietenie, dacă nu ai o fundație solidă. Eu am încercat marea cu degetul și mi-a reușit o perioadă, mă. V-am stat sub apă ca să ating marea cu degetul 16 ani. Bă, și am stat bine. Dar când am ieșit, am văzut cât de frumos e să respir. Și atunci, împreună cu copiii, am zis, gata, la revedere. Ok, știu că nu... A fost greu. A fost greu. De ce? Că a plecat un bărbat. Că acel bărbat a distrus în ani tot ceea ce eu construiam și pentru el și pentru copii. Și ca bărbat să furi, să înșeli și să iei tot ce aparține copiilor, toată munca, și să te duci cu femei antrenate în oraș e o problemă mare. Și să le mai și dai tot. Adică acolo se vede bărbăția ta cam unde e. Și astăzi vedem unde este. Champions League cu Ana Maria Prodan, finală de Champions League. Astăzi la echipe obscure, 5 meciuri pierdute, 1 egal, 1 câștigat. Cam așa este. Și va ajunge, Romică, și uite, suntem aproape de Crăciun, foarte rău. Dar Dumnezeu, eu încă mă rog la Dumnezeu și copiii mei, pe care nu-i caută niciodată, nu mai știe de ei, că El face și atât. Adică, știi? Mă rog la Dumnezeu, măcar așa, pe final, să aibă o sclipire din asta dată de Dumnezeu și să înțeleagă că oamenii se despart, călătoriile oamenilor se opresc la un moment dat. Dar copiii ăia rămân pe viață, de aia trebuie să te ocupi, să-i îngrijești, să-i educi, să ai grijă acolo, să fii lângă ei. Ai fi putut schimba lucrurile vreodată? Nu. Ai încercat? Ce crezi că am făcut aproape 17 ani? Am acoperit tot, m-am luptat cu toată lumea, mi-am făcut dușmani tot fotbalul românesc, când vorbeau toți de ei și spuneau adevăr de el. Și mă luam cu Pițurcă și cu Cornel Dinu și toți spuneau, bă, beții, alea, nu, vă omor, vă fac. Mi-am stricat toate relațiile, da? Da, mă. Și aș face la fel, că e vorba de familie și de soț. Dacă ar fi să o iau de la capăt, aș face la fel, dar n-aș mai tolera așa ceva niciodată. Nici mizeriile, nici minciunile, nici hoțiile, nici prostituția. Adică niciodată. Te mai vezi sora mea căsătorită? Da. Da? Da. Păi ești bombă, cum arăți bine. Da. Dar cu un bărbat de data asta. Și ce m-a spart? Videoclipul ăla cu și pe mine la fel. Băi, și acolo am dovedit măreție, fiate și demnitate. Pe ultimul drum, da? Tot cu o astfel de mașină, tot acolo unde de fapt i-am luat eu pe toți și i-am ridicat. Da. De unde a venit ideea asta? Cum a fost? Teo și cu Maticiuc. Cu Maticiuc? Da, era Maticiuc la mine în podcast și vorbeam. El care știe toată situația, el cunoaște istoria orașului, tot. Știi, Codin e numărul 1, știe tot. Și da, el mi-a zis la un moment dat, băi,
Băi, o melodie și băi, ești tu. Nu, ce melodie? Soarele meu. Îți dai când ai soarele meu, m-a bufnit râsul. Gata, mă. Bă, ce dracu asta? Ați făcut ceva. Ați făcut o nenorocire. Ascult-o. Am leșinat. Și ai zis da. O cânti linia, coloana sonoră a filmului meu. Gata, mă. Când filmăm. Foarte tare. Bravo, îi felicit. Au avut o idee extraordinară. Am făcut milionul de vizualizări în bravo. câteva zile, nu știu, nici 3 zile. Foarte tare. Extraordinar. Hai să trecem peste chestia asta. Ce înseamnă iubirea pentru tine? Cum ai reușit așa, încet, încet, să începi să te iubești pe tine, să-ți dai, să te bucuri de lucrurile pe care le faci, să te bucuri de copiii tăi? Să fii împăcată cu tine. Să fii împăcată cu tine. Păi în momentul în care a plecat, soarele a apus, când a apus, atunci a apărut luna, care a făcut lumină, știi? Și atunci mi-am dat seama că eu mă uitasem pe mine, nu eram fericită, nu trăiam pentru mine, nu mă bucuram, nu aveam vacanțe, nu aveam nimic. Aveam doar o obsesie în a-l acoperi pe soare. Adică tu zici că în loc să trăiești viața ta, ai trăit-o pe a lui. Da, eu am trăit numai și am avut această nebunie și toți îmi spuneau, băi, ești nebun, ce mă cu tine, lasă-l dracu, bă, nebun, băi, ai copii frumoși, ce tu te-și fă viața. Nu, toate greșelile astea eu le acopăr, toate prostituatele le fac să dispară, mă uit în conturi să nu dispară banii, de unde? Că n-am făcut nici prostituatele să dispară, că astea sunt ca ciupercile după ploaie, n-ai cum să le stârpești. În conturi nu m-am uitat că încrederea mea față de soț era una absolută, adică am zis, bă, știi cum e, oamenii sunt proști, sunt slabi, dar nu au cum să ajungă la nenorociri de genul ăsta. Și atunci când a apus, mi-am dat seama că am 49 de ani, 50 de ani. Bă, de acum trebuie să trăiesc eu, da. Eu și copiii mei, și m-am bucurat, Romică, ca niciodată și am trăit ultimii 2 ani. Băi, se uitau copiii la mine, am întinerit, am avut grijă de mine, purtam hainele pe care le purta Rebecca, care Rebecca are 40 de kilograme. Deci amândouă ne îmbrăcam în același haine, ieșeam în club, eu cu fetele mele. 25-24 de ani, mama 50 și toată lumea spunea, mama, astea surori. Așa am învățat eu cu ajutorul copiilor și cu ajutorul soarelui care a apus să mă iubesc pe mine, să mă regăsesc. Bravo. Deci în toate nenorocirile Dumnezeu a presărat ceva mic pe care am realizat că a fost ceva uluitor de mare. Deci sintagma aia, după ploaie vine soare? Da. Da, așa și e? Ce nu te omoară te face mai puternic. Așa, un șut în cur. Pas înainte, tot. Acum, sincer să fiu, chiar nu l-aș vrea să le trec pe toate astea, dar dacă se întâmplă, le treci. Bă, da. Acum, după experiența asta, da, băi, și dacă, uite așa, merg pe stradă și ca toate clădirile, mi se pare că bate vântul puțin. Atât. Deci așa a fost de intens la noi. Extraordinar. Bravo. Auzi, hai să mai ciocnim un pahar. Ia, ai noroc. Hai să degustăm un pic de la Sergiana, că n-ai luat. Bă, asta e prea bună să o pe masă. Aia e bună, da. Prea bună. Și salamul ăsta este fenomenal. Știi că eu mi-am făcut tort din salam de Sibiu? Așa de mult îmi place? Da. E greu să trăiești în lumea fotbalului. Da. Ca femeie? Da. Da. Bă, tu ești bombă, tu ești singura acolo. Femeie. Da, dar știi ce fac? Dacă mă uit urât, imediat se sperie. Căci a zis Gigi Becali o vorbă bună, băi, să nu vă certați în viața voastră cu Ana Maria Prodan, căci eu am încercat și a fost nenorocire. Și dacă eu n-am putut, dacă vă bajocorește, nu vă mai spală nimeni și toată bărbăția voastră s-a încheiat și sunteți morți și îngropați. Adică ei deja știu. Câțiva au avut așa tragere ei, știi?
Dar tu îți dai seama că eu când în jur nu mă repet vreo 2-3 ore, adică nimeni nu putea să țină pasul cu mine. Ai repertoriu cum ar Păi mama, tu știi câte melodii a avut mama în repertoriu? Mamă. Așa vorbesc eu. Păi sunt crescută și pe terenul de fotbal și la piano. Și la Zăbuleni. Da, adică n-are cum nimeni. Dacă cineva doar se gândește, eu n-am pierdut o luptă în viața mea, deci războaiele n-am cum să le pierd. Dar tu ai trăit toată viața până acum, ai trăit printre fotbaliști. Observ că toate fetele tinere, ăsta e visul lor, își doresc să aibă ca soț un fotbalist. Sau, mă rog, Asta e efectul musca la... Da. Din ce ai observat tu, la ce ar trebui să se aștepte fetele când încep o relație cu un sportiv? sau se gândesc. Sau se gândesc? Ca un fotbalist. Pentru că Păi majoritatea se gândesc la bani. Nu cred! Hai să spun. Hai, mă! Ana Maria, aici mi-a rămas cârnatul în gât. Păi fii atât, ce zic. Nu cred, mă dracu. Deci, nu în mă gândeam că e general, dragoste, că e iubire. mare. E o dragoste infinită. Pune-ți pe bani. Știi care e procentajul nevestelor care... Uite, de generația de aur îți vorbesc. Știi câți au rămas căsătoriți? Deci a fost 2%. Portarul. Atâta, mă. Pe ce? Ducadam, ce e despărțit? Păi nu, portarul a mai rămas. Portar. Că era ultimul, știi, până în față, până la asta nu prea vedeau, știi? Dar, în general... Nu. Și lăcătuși? 2%. Ăia-s 2%. Sunt mai mulți. Care? Hagi. Nu. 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 Cine a divorțat de Lenin? A divorțat, da. Așa Nu, e, da. toți. Mhm. Nu. Așa s-a întâmplat. În general, fii atent, fotbalistul e o specie aparte de bărbat. Știu, am jucat și eu fotbal. Bă, dar tu ai rămas în sfrat. Băi, m-am uitat pe o poză de la nuntă și din toată poza aia nu mai ocupa ăla de suntem căsătoriți. Noi care zicea toată lumea că suntem gagicari, că cu tare, vezi, ăștia rămân țin la familie. În rest m-am uitat toți. Băi, nu mă apuc acum să iau, pentru că o să zic că se dă țociu acum șmecher. Da. Nu, dar chiar am rămas. Trăind așa mult în lumea bărbaților, am văzut ceva. Îl mai al dracu Golan e cel mai mare familist. Ăla, Golanul ăsta care știe și viața de stradă și are ceva în cap, ăla nu-l știe vântul pământul. Gâștele orașului, care nu au nici în cap. E o sintagmă la asta care îți spun eu așa. Da. Ăla își dă și chiloții familiei. Da. Dar nu o lasă. Eu sunt prima care pot să spun lucrul ăsta, că eu am trăit asta. Bravo. Deci, gâsca, care crede că e gâscan, dar e gâscă, e nasol să fii și gâscan. Știi? Dar când ești gâscă și vin sărăcile astea din oraș și spun cât ești de frumos, dar tu săracul ești, vai mama ta, cât ești de înalt, dar tu ești 1,30 m sens, pe scaunel cu mâinile ridicate, cât ești de deștept, dar tu ai 4 clase făcute pe scări. Atunci este jale că în prostia asta și fără educație și fără fundament, tu te duci după fentă. Fotbalist de mâna a doua. Te duci după fentă. Știi? Și tu nu mai realizezi că tu ești de fapt, vai de mama ta, că vorba lui Cezar Ionașcu, ăsta care sunt antrenat o viață de la 14-15 ani prin oraș, asta caută gâște de genul ăsta. Și care este cea mai ușoară pradă? Fotbalistul care nu are creier. Sunt mulți care, uite-te la ei, și-au făcut averi, au investit banii, și-au ținut familiile. Mă, știi de cine îmi place mie? De Chivu. Chivu. Dar sunt mulți, nu numai Chivu. Sunt mulți, dar Chivu, uite, care odată. Care au rămas. Au mai scris ziarele, că am mai cotit stânga-dreapta. Nimeni n-a avut poze, nimeni n-a avut cu ce să-i șantajeze, nimic. În schimb, fraiericii ăștia geamantani îi iau toate prostituatele orașului la mână. Da, și mai face și poze, ai văzut? Și poze și copii. Mulți, pe bandă rulantă. Astea sunt adevăratele gâște femei. Dar tu
cum reușești să te descurci, de exemplu, cu soțiile fotbaliștilor? Pentru că sunt sigur că și tu ai avut de-a face cu... Da. Pentru că tu îi managerezi, tu vrei să îi îndrumi către ce e cel mai dar bine eu pentru spun, ei. Da, dar eu spun de la început. Hai să vedem fiecare ce știe să facă. Tu faci ciorbă cea mai bună. Respect chestia asta, aia faci. Eu fac contractele cele mai bune, eu asta fac. Tu dai cu piciorul în minge cel mai bine, tu aia faci. Și atunci, de la început, noi știm exact care cum stăm. Întotdeauna, eu vorbesc și cu nevestele, că acolo este secretul. Că dacă nu vorbești cu nevasta, cu copiii, nu știi dacă e fată pisica, dacă e supărat că au murit puii, acolo e problema, el nu dă randament pe teren. Și atunci, secretul mare este să poți să ai o relație bună cu fiecare. Să fie un echilibru. Da, eu am avut noroc cu nevestele, am avut câteva pe care le-am luat imediat mai tare. Și au stat la cratiță și au făcut ceea ce trebuia, au dispărut din peisaj în timp. În timp, da. Pentru că genul Cu cratiță ăsta, cu tot, da. cu cratiță, da. Dar știi că eu vorbesc cu jucătorii mei. Voi munciți, voi trebuie să aveți grijă de bani, voi trebuie să investiți banii ăștia. Eu le-am luat banii multora. Cu forța. Foarte tare. Apartament. Foarte tare. Prima, cât e prima? 70.000. Apartament. Că așa te duci într-o vacanță și rămâi pe urmă pe scări, că doamna te mai vede altul mai cu bretonul mai la stânga și te lasă, dacă nu mai ai cașcaval. Și atunci am investit și le-am luat case, de toate. De toate. Ce înseamnă pentru fotbalul românesc reușita naționalei României? Este cumva o revenire din morți. Că știi când se oprește aparatul de inima nu mai bate? Și pe urmă deodată iară tâc, tâc. La noi a făcut tâc și acum suntem iar pe val. Suntem iar pe val. Suntem pe val, dar... Naționala asta acum, băieții ăștia sunt văzuți altfel, le-a crescut box office-ul, înseamnă ceva pentru ei? Pentru ei, da, le crește valoarea, normal, îi pui Dezvoltă cumva în vitrină. Tu, că eu... Îi pui cumva în vitrină, managerii câștigă bani, salariile lor cresc, e normal. E normal, nu? Când stai și joci la Steaua, dar nu te vede nimeni, ești bun, dar nu te vede nimeni, n-ai ce să vrei tu, 50 de milioane, ce visează Gigi Becali. Așa visează toți, mi se pare normal că cer, e adevărat. Să fim și realiști. Da. Că noi, pentru faptul că n-am fost realiști, am ajuns unde am ajuns. Că noi, dacă vă aduceți aminte, spuneam, Doamne, suntem numărul 1, ce Anglia, ce Italia, noi suntem. Iubita mea, că tu ești acolo, exact acolo, în mijlocul uraganului. Cine e de vină că fotbalul a ajuns așa? Eu am avut invitați aici și de 1 decembrie. Am zis să îmi fac o bucurie mie și celor care urmăresc podcastul la Soci. L-am avut pe Jean Vlădoiu și Gianni Chiriță. Jean a vorbit foarte frumos despre lucrurile care s-au întâmplat, despre... Uite, îți fac una de asta. Asta Mondragon faci. Da? La Dragon. Da. Uite, îți fac una de asta. Și cum am întrebat eu... O turtă de asta ca la de bune. I-am întrebat eu, băi, care este istoricul firmei voastre, numelui George Dragon? Care e George și care e Dragon? Că eu dacă intru, eu cine sunt? Te-ai gândit vreodată? Cum o să se numească asta? Da. Ana, George și Dragon. Nu, Zâna, George și Dragon. George Dragon ne-a luat dracu. Da, da. Deci, e vina societății române. Nu e vina președintelui Federației, nu e vina lui Becali, nu e vina lui Prodan, nu e vina lui Sociu. Ce înseamnă asta? Adică noi românii ne îndepărtăm de fiecare dată sărmâna, cu picioarele de la pământ. Și zburăm. Am făcut un meci mare, da? Din 400 proaste. Gata. Nu mai nimeni ca noi. Jucătorii de fotbal la 18 ani dau un gol, vine Gigi. Mbappé nu există pe lângă ăsta al nostru. Niște copii se pierd cu firea, nu mai dau niciun gol. E primul și ultimul din carieră. Da-i, facem, cerem 100 de milioane, 500 de milioane. Noi nu mai avem simțul realității. Noi dezvoltăm niște povești așa în mintea noastră doar de dragul de a ne vedea la televizor. Iar eu când vin la televizor, că eu m-am născut la televizor, ăștia vin acum după mine și ei se bagă în seamă, știi? Sunt încântați toți. Că
De asta diferența între mine și ei e la cer la pământ. Că zic, bă, ia intrați puțin pe YouTube și ia vedeți la 2 ani unde era Ana Maria Prodan. În clip, la Radio Televiziunea Română. Voi unde erați? Pe la oi, pe la vaci, pe la... Nu existați. Mi-aduceați brânză mie acasă. Știi? Cam așa era raportul și așa e și azi. Că bani au toți pe pământ. Și romii, și noi, și... Da, educație, familie... Nu. Da, e mai puțină. Mai puțină, mult mai puțin, nu există. De asta zic că noi trebuie să îi ținem în mână puțin pe cei care au intrat în fotbal ulterior sau care vin așa pe turnantă, să le explicăm, băi, trebuie muncă împinsă la extrem. Bun, Trebuie infrastructură, da, să crească jucători. Tu ai dreptate. Da. Vin acum cu o întrebare care mi se pare pertinentă. Oare politicul nu e de vină pentru că nu mai există susținere pentru fotbal și pentru sport? Tot. De la A la Z. Înainte existau pepiniere. Da. Acum există vreo câteva la ăștia care au băgat banii, Hagi, stai o să ăia, dar în afară de Craiova. Hagi, fii atent, în afară de Hagi mai arată unul care într-adevăr a făcut o academie de copii și a susținut-o și a avut răbdare să crească de acolo jucători. Arată unul, în afară de Hagi. La Craiova ăsta, Rotaru. Nu mai are Gică, de mult, a avut acum 4.000 de ani. Bun, și s-a dus în partea elaltă cu Hagi. Da, ok. Bun, și nu mai există. Nu. Toți își deschid, toți aruncă ce le cade printre degete, 10.000, 20, așa, hai să joace cu echipamentul care a rămas mic celor mari și vor rezultate și se supără. Dom'le, dar de ce v-ați făcut voi regula? Băi, vezi că cel mai mare lucru din fotbal pe care l-a făcut federația a fost acea regulă cu underul. Da? Să-i oblige să bage în teren copii. Pentru că își underul a fost chiar o mare idee și uite că dă și rezultate. Uite că la echipa națională de tineret. Da. Adică despre asta vorbim, despre niște idei a unui președinte pe care nu-l iubesc, care nu mă iubește, n-are partipriuri cu mine, Burleanu, da? Care nici măcar n-a fost un fotbalist celebru să zici, mama mea, acest Dumnezeu al fotbalului, dar e manager. Bă, omul a știut exact pe ce model câștigător să meargă. Da? A făcut asta la un jurat, câinile la să trece. Da, e adevărat, bine. Și el a avut haterii lui și are în continuare. Și în continuare a scos o generație, o națională de tineret și o under 18, 17, 16. Foarte bune. De-abia de acum se vede munca ăstora. Că nu poți peste noapte, că ai luat calul mort. Înțelegi? Așa l-ai primit, mort. Și ai făcut o magie și uite că l-ai înviat. Și ăla a făcut pui și crești pui. E o muncă. Bine, acum nu putem să dăm nici cu pietre în trecut, unde... Nu dau cu pietre, eu spun un lucru care s-a întâmplat. Chiar au fost și rezultate, au fost rezultate și pe vremea aia, adevărat. Noi comemorăm Da, trăim din amintiri, asta vrei să spui, da. Trăim din amintiri, în fiecare an avem cea mai mare sărbătoare că am câștigat Cupa Draci. Da. Bă, nu mă câștigați în fiecare an ceva. Noi, într-adevăr, poporul ăsta a ajuns să trăiască doar din amintiri. Campionatul actual acum, de la 1 la 10, unde e? 11. E la 11? Da. Și sunt drăguți. Păi uite-te jucătorii străini care vin în România. De la Liga 3, Liga 4, din străinătate. Sau ăștia care s-au lăsat deja și mai fac așa, mai câștigă niște bani pe final de carieră. Ai văzut vreun jucător din Premier League să vină din Portugalia, de la FC Porto? Nu, pe bun. E adevărat, e varză. Varză. Asta este adevărul. E dureros, federația plânge, românii plâng. Dăm o soluție. Ce-ai face tu dacă ai fi într-o funcție de conducere care să depindă de tine? Ce-ai face tu? Infrastructură. Copii și juniori, terenuri de fotbal, terenuri de sport în general. Că suntem strâmbi din șasiu, toți. Da, anchilozați. Astăzi, anchilozați. Nu mai există sport, da? Pe urmă, obligativitate. Eu aș limita numărul străinilor care semnează la echipele de fotbal. Noi am avut echipe de fotbal care au fost 100% aproape formate din străini. Niciun român în lot. Nu obligatoriu, underul să rămână, nu 3 minute, o repriză să joace. Da?
Lasă, dezvoltă copiii. Câți antrenori de fotbal pro avem? Nu se mai termină, fără număr. Ne mai trebuie vreo 200 de țări ca să îi rulăm pe toți pe care îi scoatem pe bandă rulantă. Nu? La câțiva ani, licența pro se ia greu. Nu așa, pe bandă rulantă. Nu? Fă să stea să conducă un club de Liga 3 a 2 ani, încă unul de Liga a 2-a încă 2 ani, mai stă pe urmă să facă ucenicie. Cum cața-și curată? De unde le-ai învățat tu pe astea, mă? Că dau cu asta de pământ acum. Păi Cum le știi, mă? Bă, Ana Maria, bă, mai spar, Păi bă, dacă te asta e iubesc meseria pentru asta, bă, e ceva, mă. Asta e meseria Cum mea l-ai și învățat mă tu pe doare când văd că nimeni nu face nimic. Băi, înjurăm pe fotbaliști, Doamne Dumnezeule! Bă, de morți, de familii, de copii, nu ne interesează. Bă, dar eu de la televizor Și- nu pot să fac nimic, măi, Ana Maria. Eu înjur, doar Romi. înjur, pentru că zic, bă, mi se oprește bani de fotbal, de sport, fac aia, se duc banii, pun aia. Ia, dacă ar fi 4.000 ca tine, 4 milioane ca tine să vadă, bă, ce faceți, mă, cu banii ăștia pe care ne-o, cu taxele astea pe care Dar le nu impuneți pun, ăștia nouă? se oprește pentru sport, mă. Plătesc de o viață, Repet, nu numai eu. Generații întregi au plătit Romica, tu pentru ți-au ce sport. aminte pe timpul nostru câți obezi erau? Da, Bă, eu nu vedeam obezi. nu existau așa Bravo! ceva. Cât sunt astăzi? Suntem pe locul 1 în Europa? Voi ați pomenit așa ceva? Știai lucrul ăsta? Da, mă, pentru că... Pentru că nu mai nici- există nimic, mă. Nici în școli lucrul ăsta nu mai există. Înainte era sport, mâncați, veneai cu echipamentul, nu aveai echipament, îți scădea nota, Bravo! alergai cu tare, dădeai probe la alergat, la săritură. Aveai Casa Pionierilor, unde aveai nu știu câte sute de activități. Da, mă, da. Astăzi nu mai există Bun. nimic. E Pentru adevărat. că ideea de democrație am înțeles-o noi, nu cu creierul, cu altceva. Înainte să mâncăm și să mai bem un pahar. Eu, că acum suntem în prag de sărbătoare, Așa? și tot am zis că mai avem 3 zile până la Crăciun Da, iubire. și cei de la Mi-ai luat cadou? Sergiana ne-au mai pregătit încă o surpriză culinară. Pe cuvântul tău? Ce? Da, Da? da. Te duci să... Mă duc să le Ok. pregătesc. Ok. Ia zi-mă, iubita mea. Unde te simți acasă? Unde începe inima să bată mai puternic? Nici nu știu ce să zic. Mă simt acasă în Vegas, căci am stat foarte, foarte mulți ani și am construit de la zero totul. Mă simt acasă în România. Mă simt acasă unde sunt copiii. Tu ai pomenit așa ceva? Deci nu este, în momentul ăsta, pentru mine, nu contează nimic pe pământul ăsta în fața copiilor mei. Nu văd nimic decât copiii mei. Ia zi, sora mea, când vii acasă și vezi pe toți că vin către tine, ce se întâmplă în momentul ăsta? Mie îmi dau lacrimile. Și ce îmi zic? Ai, bă, mamă, iară plângi. Deci, de fiecare dată când intră în casă și văd pe toți acolo lângă mine, mie îmi curg lacrimile și de multe ori stau așa să nu mă mai vadă că râd de mine. Ți-e drag să stai la masă cu ei așa să mănânci de Doamne. sărbători? Toată viața... Să le faci toate poftele și Gătești? Da, Hai, mă. foarte bine. A? Foarte bine gătesc. Și știi cine gătește cel mai bine din familie? A? Măcar atât a luat și ăsta mic bun de la răposatul. Gătește. Tot ce te gândești. Băi, gătește. Cine? Bebe? Bebe? Doamne! Deci îl văd cu listă, se duce la magazin și-și ia sosuri, mirodenii. Mă uit, bă, mamă, astea pentru ce sunt? Lasă, mamă, că-ți fac eu acum o mâncare japoneză. Deci jur, uite, odată să vii să-ți facă bebe mâncare. Incredibil. Cât îl vezi de mic, știe tot. Dar eu am o masă de 24 de persoane, din totdeauna. Asta de când sunt Când mică. nu ocup, cheamă nici pe noi. Da. Și acolo, așa mi-am văzut eu viața. Eu, cu familia mea, copiii mei, nepoții, toți acolo. Mâncați-aș gurata, să-ți dea Dumnezeu așa să fie. Țărul, Când ai intrat în casa aia de pe plaje, unde ne-au cazat la America Express, zi-mi ceva. Băi, Romică, tu ai văzut că nici măcar o unime din ce era în casa aia n-au arătat? Eu cred că l-a fost rușine. Băi, Romică, deci eu le-am spus așa copiilor, mama, ploșnițe pe pat, ceva, niște ligioane mici pe pat în saltea, ieșeau, intrau în saltea. Îți aduce aminte unde ai vrut tu să dormi? Știu. M-am dus sus după aia. Da, gândaci peste tot. Când am intrat în cadă,
40 au ieșit, deci nu mai aveam unde să mă duc și am zis, dacă unul de ăsta se urcă pe mine... Eu cred că au zis, a venit Ana Maria Prodan! Băi, da, au ieșit să ia autografe. Toți, cred că de-aia, da. Mamă. Deci am dat drumul la apă și nu se necau și ieșeau din canalizare. Mama mea. Deci așa ceva, atâta mizerie eu n-am văzut în viața mea nicăieri. Asta vine Cătălin și comentăm și aia. Ia zic, când v-ați trezit că asta n-au dat-o. Când v-ați trezit noaptea și ai auzit... Mamă! Ce era acolo? Un șoarece. Erau șoarecii din bucătărie care mergeau, aduți aminte că i-am văzut. Șoarecii mergeau peste tot prin bucătărie, toații pisei și eu cu Cătălin, eu am stat și am zis, băi, sunt eu nebună, face sociul la mișto ca să mă sperie. Nu aveam cum. Da. Că eram amorțit. Și m-am ridicat și când am văzut șoareci, păi cine a mai dormit? Eu n-am închis geană pe geană, n-am pus geană pe geană. În noaptea aia? Da. Nu. Frigiderul ți-a plăcut? Știi că avea mama o vorbă? Miroase a stârv. Miroase a stârv. A stârv. A stârv. Să-i trăiască familia lui americanul ăla, bate-te-ar ploaia să te bată. Băi, Romică, dar ți-aduce aminte cine a zis? casa dracu să-ți fie. Căcatea în ea de... Că mai bine dormeam pe plajă, jur, cu mai la bine briza oceanului. Băi, Romică, mamă, și mirosul ăla și era o căldură de-aia lipicioasă. De-aia m-am dus sus și sus n-avea geam, bate la norocul să-l bată. Păi, toți sunt țarii am deci stat cu aia pe mine. Ce aveai tu pe picioare, aveam eu pe corp, pe urmă, de mușcături de țânțari. Și nu cred că erau țânțari, eu cred că erau plujnițe. Plujnițe. Jur, pentru că nu se... Deci eu am avut 3 săptămâni pe tot corpul niște bube. Ai refuzat masa de seară, de ce? Deci fii atent, mie care mi-au plăcut bananele foarte tare. Deci astăzi când le văd, îmi aduc aminte de platanos. Mamă, fiar partanele dracu. Mamă, și mie. Nici mie nu mi-a plăcut. No, ceva. Jur, uleioase. Dar unde ne duceam, toată lumea ne servea cu același lucru și pe eilalți cu chiftele, cu supă de șrimpi, de nu știu, ai văzut? Acolo, la cazare, acolo ai fost handicapul nostru. În rest, ai fost bombă. Dar nu, cred că a fost cea mai nasoală cazarea ta, nu? Cea mai nasoală, da. Cred. Ba nu, cred că am mai avut și Laura cu Sânziana. Cred, dar nu, în halul ăsta nu. La noi nu. Era la ultima șansă. Era casa părăsită. Eu cred că dacă ăia de la Disneyland ar fi filmat acolo și ar fi dat în Casa Groazei, câștiga mai mult decât aia care o iei în parc. Da, cu siguranță de departe. Când ți-am arătat perna aia, cum arăta perna, trăiască familia ta. Deci aia cred că a fost șocul. Fii atent, ai dreptate. Ăla a fost șocul. Deci o perna aia era de pe puțin 20 de ani, nemișcată din locul. Cred că avea salivele de la toți morții de la care și-au dat... Toți morții satului. Toți morții satului, da? Și toate vietățile care au trecut prin perna aia. Deci era o pernă mucegăită cu nu animale, cu târătoare din alea prin ea. Mamă! Nu. Nu, dar mi-o pusese acolo ca și să dorm cu capul pe ea. Mi-ar fi zis, uite, avem și pernă. Da. Bate-vă să vă bată. Ploaia să vă bată. Da. Doamne ferește. În orice caz, eu îți mulțumesc ție pentru că ai strâns din dinți și ai dormit totuși în sacul ăla. Să-i dea Dumnezeu sănătate sacului de dormit și lui Cătă. Că și lui Cătă toată noaptea l-ai pus. Cătălină, bate cineva. Cine e cu tare? Deschide geamul. Pune. Băi, dar tu crede-mă că mie mi-a fost frică, știind că mi se spusese, băi, țara este foarte periculoasă. Și eram și ultima acasă. Aia zic, că după noi, oceanul. Dacă ne lua cineva legat și ne arunca în ocean, nu ne mai găsea nimeni niciodată. Singura chestie mișto care a fost e aia când ai scris tu I love you pe plajă. Da. Și am stat acolo la apusul ăla frumos. Super. Ăla chiar a fost, momentul care a salvat dormitul. Da, bine, nu-l va salva niciodată. Da, mă rog, orice moment de atunci. Da. Draga mea, cei de la Sergiana ne-au copleșit în perioada asta. Carne la garniță. Carne la garniță. Și cârnații... De senzație. Uite-te și tu. Aoleo, Romică s-a dus pe cop că... Alea 5 kg, n-are nimica. Păi și tu 400 de grame astăzi.
hai să luăm carnea asta la garniță de la Sergiana. E bombă. N-ai cum. Doamne Dumnezeule. Să le dea Dumnezeu sănătate. Că fac. Știi ce vreau să te întreb așa până mâncăm? Cum te vezi, bunică? Mamă, cred că este cea mai mare dorință a mea. O să fii cicălitoare? Nu. Dar nu sunt. Nici cu copii n-am fost niciodată. Nu? Nu. Eu le-am lăsat o libertate absolută, controlată, normal. Nu poți așa. Mi se pare normal. Dar ceva, ca bunică. Și mămăliga ne-au trimis-o tot ei, bă. Mulțumim frumos, Sergiana, băi, sunteți bombă. Vă iubesc. Adică, cum să spun, n-am mai irosit încă 8 ore până la Brașov, știi? A venit Brașovul la noi. Exact masa de Crăciun. Da, masa de fabulos. Crăciun. E cea mai mare dorință a vieții mele acum, să-mi dea Dumnezeu nepoți. Să-mi cresc eu, să le cumpăr de toate, să colind în lume cu ei. Da. Jur. Va fi un pic mai greu pentru că fetele tale, una dintre ele face basket, deci va fi mai greu de doborât, de aruncat la coș, să arunce la coș vreo unul, așa. Da. Cealaltă e pe fashion and direction, vibe-ul ei and West. Așa, și poate bebe. Bebe, da. Poate să facă la 17 ani 2. Da. Băieții, în general, sunt așa. Îi aleg eu o fată cu minte, nu de cred. casă. E mămos? Bebe? Da. E după tine. Îmi zice noaptea, tu ești prințesa vieții mele. Deci, gata mă. Deci nu mai trebuie nimic pe pământ. Nu mai vreau nimic, înțelegi? Când îmi zice așa. Sau de 40 de ori vine din camera lui, de la etajul lui, vine la etajul meu. De 40 de ori minim pe zi. Mami, ești bine? Ești ok? Te doare ceva? Ai nevoie să te ajut cu ceva? Îți fac de mâncare? Deci numai așa este. Este ceva minunat. Ce frumos. Da. Auzi să spun ceva. Dacă vrei să accepti de la mine lucrul ăsta, pentru că, sincer, mi-ești tare dragă. Bucuria asta pe care o ai în casă, vorbesc de bebe, până la urmă, de Crăciun, e bine să iertăm. Am iertat, Romica, ne-am iertat. Să iertăm pe cei care iertat, poate au greșit. Da. Poate că îi pare rău. S-ar putea ca în sufletul lui să-i pară rău. În orice caz, o bucățică din el este acolo aici, și mulțumesc toată viața pentru cel mai frumos cadou pe care cineva mi-l putea oferi vreodată, acest băiat minunat. Îți dau cuvântul de onoare că lacrimile astea pe care le am sunt de bucurie și ți le spun din tot sufletul. Că, știi, câteodată stricăm niște lucruri degeaba fără să ne gândim la repercusiuni. Pentru că oamenii, sau majoritatea oamenilor sunt egoiști, își văd doar plăcerile și interesul lor, nu se gândesc că rănesc niște suflete nevinovate care n-au de ce să treacă prin așa ceva, dar noi acasă ne rugăm pentru sănătatea lui. Cred că este cel mai frumos lucru pe care putem să-l facem. Și să-i dea Dumnezeu, Romica, uite, să-i dea Dumnezeu de acum înainte să facă măcar o unime din ceea ce a realizat lângă mine. Să-i dea Dumnezeu. Și ție la fel. Să-ți trăiască copiii, să te bucuri de ei. Te felicit pentru tot ce ai făcut în viața asta. Sărut mână. Sunt mândru că am o prietenă ca tine. Îi mulțumesc lui Cătălin că în zilele astea este lângă mine și familiei mele. Și dumneavoastră vă mulțumesc. Sunt niște zile așa de încărcate de bucurie, de sărbătoare și nu vă doresc altceva decât să aveți prietenii mei. Când ai prieteni, ai tot. Așa este. Îți mulțumesc și eu pentru invitație, a fost minunat. Și luați exemplu, un om de succes, cu o familie minunată și el, ca bărbat, cu un respect fabulos față de soție și de copiii lui. Așa că nu puteam. Și nepoți. Și nepoți. Și nepoți, mâncați, spunea mama, la mine garnitura e. Când strigi, să umple casa. Deci când te duci acum în Las Vegas,
Nu te Așa. duci oricum. Mamă, Nu ce te duci place, așa. primesc cadou! Cei de la Sergiana, uite, Wow, ce sora mea. frumos! bă, ce frumos au pus și pambrică și tot. Bă, Romica, Să le mai mă- vin mă la tine eu. Să le mănânci sănătoasă. Mă, cât de frumos arată coșul ăsta. Da, mă, ei le fac. Cătăline, Vrei să spun ceva? îmi dai și tu ceva? Desigur. Întâlnirea cu Sergiana a fost una Wow. fericită și le Super! mulțumesc frumos că au răspuns prezent la toate lucrurile pe care le-am făcut. Pune coșulețul jos. Păi nu, acolo. ajută. Da, Da, dar te mi-l ia ajut eu. cineva? Da, da. Nu mai ia puțin. cineva? Da, da, ți-l ia cineva. Da, Bineînțeles. puteți. Nu avem, vreau atunci, nu mai pun jos. avem motosivuitor. Lasă-l aici jos. Vai, ce E, frumos. Altul. Mai am o bucurie pentru tine. Și să spun ceva că e o bucurie specială. Avem niște prieteni care se numesc Iona Organic. Și aici niște ceaiuri de zile mari. Sărut mâna, de E adevărat, sărbători, perfect. se beau în orice țară. Poți să le bei și în România, în America. Desfă un pic ăsta să vezi ce frumos au gândit ei Ce să frumos ne facă arată, în cadou. primul Da, rând. da, da, da. Sunt așa. Și ai așa. Atenție. Ah, Ai de miere. miere. Asta știi, nu că mie, de ce la bucătărie trebuie să am chestiunea asta frumoasă. Așa. Ai o Mierea. ceșcuță frumoasă. Vai, ce frumos, cu tot Așa. tacâmul Iar de ceai. aici ai toate Ia ceaiurile. uite, Ai toate ce ceaiurile. frumos! Da. uite, o să-ți fac o poză, să vezi ce frumos o să mi le pun în bucătărie. Te rog frumos să ne faci o poză și să le trimitem celor de la Iona Organic pentru Foarte că frumos. sunt foarte drăguți și au, cum să spun, o calitate extraordinară la ceaiuri. Când mă mai inviți? Când vrei tu. Eu vreau Aici, de la domnule Caramane, vinul ăsta pe care l-ai Asta de la băut. băut, mulțumesc Da. din suflet. Mulțumesc. Iar aici, Iar aici. tu deja îl știi. Îl știi, Tu pentru că- deja îl știi. Iar prietenilor asta e, noștri. prietenilor noștri. Asta Da. este. A Știi că fost asta în este, prezentare? Ai fost Ăsta în e- prezentare, Asta da? este primul om care a făcut reclamă la acest vin. Tu ai fost. Eu. În Tu. Dubai. În Dubai am fost în Dubai la prezentare cu vinul și a rămas toată lumea mască. Deci vinul într-adevăr este fabulos. Da, și noi am Da, băut. asta este argintul. Ăla e argintul. 925. Așa, numai că Aha. noi împreună cu ei, cu Georgian Dragon, ne-am gândit așa. Ce-ar fi ca noi, cei care avem posibilitatea să ajutăm niște copii și niște persoane defavorizate, să dăm o semnătură pe sticla asta, după care noi vom face o licitație Ce tare. și eu cred că semnătura asta a ta, Da. auzi, am putea vorbi cu Mbappé, cu ăștia, cu Messi, cu Ronaldo. Uite, vezi, Să-i- am pus aici Prodan și anul meu de naștere. Super! Auzi, crezi că în perioada când vom face licitația putem vorbi cu cei pe care îi manageriezi să ne ajute pentru copiii ăștia Da. și să liciteze sticla ta? Da, cum să nu? Da? Și dacă pot să te ajut, dă-mi câteva sticle și eu, jucătorii pe care îi manageriez, o să-ți semneze să poți să le vinzi Nu, la o să licitație. facem împreună licitația. Ok, Da? perfect. Pentru că avem foarte mulți prieteni și multe vedete care s-au așezat la masa asta de la podcastul la Soci. Îți doresc așa, un Crăciun fericit, La fel și vouă. alături de familie, să te bucuri de copii, La fel. să ai un 2024 senzațional. De obicei la tine toate sunt senzaționale. Știu, mă, că ziceți, băi, ai dat, ai făcut, nu. E așa e de succes. Înseamnă să fii tâmpit să nu recunoști lucrul ăsta, că este o femeie de succes. Bravo ei! Dar știi cum trebuie să încheiem, Romica? Cum, frate? Uite așa. Ceea ce îmi doresc mie, îi doresc lui Romică, lui Cătă și familiei și dumneavoastră, exact ceea ce îmi doresc pentru copiii mei, vă doresc și dumneavoastră. Cam asta e, despre Tot- asta este vorba, suflet. Tot ce îmi doresc eu pentru familia mea, vă doresc și dumneavoastră. Sărbători fericite și nu uitați, subscribe, share și ce mai era una? Like Like. și să Like a atingeți- virgin. și să atingă notificările. Și notificările, clopoțelul. Da, ăla, acum mai știu Are, care e. vezi? Da. E ăla de jos Da. sau de sus? Nu, e unul Da, sus. nu, E unul sus? Da. Ai învățat L-am și tu? învățat și eu. Da. E greu. Nu uitați că și Ana Maria Prodan
are un podcast care merită. Bă, la tine e bombă acolo, Ei, stai să vezi ce te așteaptă la mine. E cu tunuri la tine acolo. Vă pup și vă iubesc. La Sochi!